Noi trebuie să fim cu gândul la cuvântul lui Dumnezeu. Fiecare dintre noi trebuie să ne adunăm gândurile și să le unim împreună în Domnul, slăvit să fie numele Domnului. Vreau să vorbesc despre o suferință cumplită în care o femeie a suferit foarte mult. Singurul ei copil a fost luat. Singurul ei copil a fost trecut din viață și o mare suferință s-a abătut în viața ei. Este vorba despre învierea fiul văduvei, care se găsește în 1 Împărați, capitolul 16, capitolul 17, de la versetul 17. După aceea fiul femeii, stăpâna casei, s-a îmbolnăvit. Și boala ei a fost atât de cumplită, încât n-a mai rămas suflare în el. Femeia a zis atunci Ilie: ce am eu a face cu tine, omule al lui Dumnezeu? Ai venit la mine doar ca să aduci aminte lui Dumnezeu de nelegiuirea mea și să-mi omori astfel fiul? El i-a răspuns: dă-mi încoace pe fiul tău. Și l-a luat de la sânul femeii. L-a suit în odaia de sus unde locuia el și l-a culcat pe patul lui. Apoi a chemat pe Domnul și a zis: Doamne Dumnezeule, oare cu atât de mult să mă gândești tu chiar pe văduva aceasta, la care am fost primit ca oaspete, încât să-i omor fiul? Și s-a întins de 3 ori peste copil. A chemat pe Domnul și a zis: Doamne Dumnezeule, te rog, fă să se întoarcă sufletul copilului în el. Domnul a ascultat glasul lui Ilie și sufletul copilului s-a întors în el și a înviat. Amin. Uitați-vă dumneavoastră, iubiții Domnului, ce suferință mare a trecut această femeie, singurul ei copil. Vreau să vă spun că și Dumnezeu o suferă. Vreau să vă spun, iubiții Domnului, că n-am trecut din suferință. Chiar dacă luăm botezul, chiar dacă suntem pocăiți de atâta timp, încă nu s-a sfârșit cu suferința. Vreau să vă spun că suferințele se vor sfârși atunci când vom trece la Domnul. Dar pe pământul acesta vom avea de suferit cât timp vom trăi pe pământul acesta. Și diavolul nu va înceta niciodată să ne ispitească cât vom trăi pe pământ. Vreau să vă spun că niște creștini vorbea și am auzit când veneam încoace. Acum cei care au luat botezul spunea: vor fi ispitiți numai 40 de zile. Și atunci am zis: nu se poate. Numai 40 de zile, ce bine ar fi ca un creștin să fie ispitit numai 40 de zile și apoi toată viața să fie liniștit. N-ar fi minunat. Dar vreau să vă spun că Satana ispitește până când vei trece din viață. O încerca să-L ispitească și pe Domnul Iisus și nu va încerca să te ispitească pe tine până când vei pleca la Domnul. Important este să te lupți cu ei. Aleluia! Important este să stai de veche. Important este să fii biruitor din lipsă și atunci vei primi binecuvântarea, slăvit să fie numele Domnului. Spunea o cântare că încercarea și răbdarea aduce binecuvântarea. Lăudați să fie numele Domnului. Când vrei să ai binecuvântare în familie, când vrei să-ți meargă totul bine, trebuie să rabzi ispita. Nu trebuie să te panichezi imediat. Atunci când copilul ți-e bolnav, atunci când nu ai ce să mănânci, să spui gata, până aici, m-am săturat de durere, m-am săturat de suferință, nu mai vreau nimic. Iubitul meu, cel care încheie un legământ cu Dumnezeu și cel de pe bancă, vreau să spun, rabdă ispita, pentru că vei fi ispitit până când vei trece din viață, dar nu uita, atâta timp cât vei răbda ispita și când vei trece biruitor, vei fi binecuvântat de Dumnezeu. Slăvit să fie numele Domnului. Uitați-vă dumneavoastră și după toate acestea vreau să vă spun că Dumnezeu va lăsa binecuvântare peste fiecare în parte și Domnul să ne binecuvinteze. Care este bolnav? Este binevenit să anunțe înaintea Domnului.
înaintea bisericii. Și noi suntem datori să ne rugăm unii pentru alții, pentru că așa spune Sfânta Scriptură. Așa ne învață să ne rugăm unul pentru altul. Să anunță fără lui. A păcătuit și a greșit de mai multe ori și chiar dacă a încercat diavolul prin Dalida să-l lege de 3 ori, uitați-vă ce se întâmplă. Samson nu știa că Domnul, Duhul Domnului se depărtase de el. Dacă în lucrarea ta, indiferent că-i cântare, indiferent că-i predică, indiferent în viața cea de toate zilele, dacă Domnul s-a depărtat de tine, întoarce-te înapoi, plângeți păcatul înaintea Domnului și Domnul este acela care te va ierta, lăudat să fie numele Lui. Ce rost ar avea o nuntă dacă nu e mireasă acolo? Oamenii vin să ascultă muzica, alții vin să vadă mireasa.